Să facem un episod, nu știu cum să zic, o lume pe Minecraft. Să începem să luăm lemn. O să continuăm seria normal. Păi toate le continuăm. Da, păi normal, doar. Trebuie să zic salutare, eu sunt Rareș. Și cu prietenul meu Rareș. Să-mi ziceți în comentarii eu de ce nu mor. Asta nu înțeleg deloc. Tu știi? Cum adică? De ce nu mor când intru în apă, intru în lavă, nu mor? Da, nu știu ce are. Stai să mă uit prin opțiuni. Local server multiplayer, nu. Asta nu. Știi că videoclip. Păi da, știu. Și? Păi fă, că trebuie... Mă duc să mai iau lemn. N-am ce mare cu pe acolo. Care mă împinge? Băi, și acasă. Uite. Așa, să continuăm. Fac și casă sau nu mai? Fă și casă, normal. Minăm? Yes. Așa, un pic. Și ne ducem măsălina. Nu, asta un pic să ne luăm înapoi. Știu că nu trebuie vorbesc. Ești concentrat. Da. Ulu. Fus. Să nu cazi în lavă. Dar ce repede sapă. Da, știu, dar nu știu de ce. E versiunea mai bună sau nu? Pe 12 build 12 se poate de repede. Pe ăsta e build 12. Ba, nu. Nu se poate de repede. Mai bine de atât nu pot. Ce ai găsit? Adică se poate, nu mai bine. Mamă, cât aer e aici. E plin de aer. Să-ți faci armură dacă ai destul. Ai destul? Dar mai timp fac pickaxe-ul. Mamă, încă mai e. Să-ți faci furnă. Da? Trebuie să fac Minecraft. Bine. Mamă, dar să sapă ca unul de tăi, chiar mai bine.
Îți dai să mă de diamond? Da, asta vreau să zic. Da. Așa, să continuăm aici. Doi. Pe bune, nu pun col. Nu-i col. Și așteptăm să se facă tot iron. Uite deja asta. Acum asta. Acum asta. Facem pixel de iron. Să aștept frumos. Mamă, cum sparge la de iron. O să facem și o mapă de... și o să începem să facem și custom subs. Avem 2 abonați. Și cine s-ar gândi să facă o mapă de custom subs, nu știu. Și am aproape un level. Ar fi tare să primesc o mapă de... Am vorbit cu un prieten pe nume Andrei și o să-mi fac una. Să și mi-o fac, a zis că mi-o face azi, da. Mă cam înșală prietenul ăla. Așa. E bine până acum. Avem aceste chestii. N-am găsit cam nimic. Cam asta a fost. Episodul 2 vom găsi diamond-uri, vă promit eu. Facem casă. Asta a fost. La revedere!